Știu, nu ai timp de sală, dar tot începe de aici, din coșul tău de cumpărături. Hai să-ți arăt 7 alimente care te ajută să slăbești fără să te înfometezi. Avocado, grăsimi monosaturate, care îți reglează glicemia, și vitamina E pentru sănătatea inimii. Ovăz, carbohidrat complex cu eliberare lentă, îți oferă energie pe tot parcursul zilei și conține fibre foarte importante pentru tranzitul intestinal. Ouăle, o sursă esențială de proteină, conține toți aminoacizii, vitamina B12 și vitamina D, și este important să avem cod 1 și să fie ouă proaspete de găini crescute în aer liber. Fructele de pădure congelate, o sursă foarte bună de antioxidanți și le poți combina cu alte alimente să-ți satisfaci nevoia de dulce. Somonul, bogat în vitamina D, în seleniu și în omega-3, este o sursă importantă de proteină și îl poți adăuga în dieta ta săptămânală. Dă save la clip și data viitoare când mergi la cumpărături, bifează-le pe listă. Corpul tău îți va mulțumi.